Ia uitați, la jumate lei mei, cum arată varza mea de 2 lei. La sobă rachetă, 2 lemne, 3 surcele. Facem focul pe inele. Sobă economă, mâncare cu gust. Închidem ușa, tirajul maxim, e pe rot, să o întoarcem după cum bate vântul, să arde cu flacără ca autogenul. Ia uitați aici, ce ziceți, lei mei. Varză cu jumeri, varză călită, cu untură, fără ulei. Așa, pentru siluetă. După aia mergem și tragem la sală. Să vezi cum crește mușii ca părul pe broască. Vă iubesc, lei mei.